Salutare, dragi prieteni! Rusia a pierdut până în acest moment peste 800.000 de militari în Ucraina și în ritmul acesta, dacă nu va exista o încetare a focului, un armistițiu, Kremlinul riscă să depășească borna de 1.000.000 în primăvară. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Trump repetă reflexiile despre preluarea controlului asupra Canadei și Groenlandei. Radoslav Sikorski a avertizat că Uniunea Europeană s-ar putea confrunta în curând cu presiuni pentru un acord cu Kremlinul. Pierderile Rusiei în Ucraina au depășit bornele de 800.000 de militari, 21.000 de piese de artilerie, 20.000 de blindate, iar numărul tancurilor distruse de către armata ucraineană se apropie de 10.000. SSO, care sunt forțele de operații speciale ale Ucrainei, au distrus un grup de soldați nord-coreeni în regiunea Kursk. Vedem ce conținea documentele acestora. Ministrul Afacerilor Externe al Poloniei, Radoslav Sikorski, în timpul unui discurs cu ambasadorii francezi la Paris, a avertizat că țările europene s-ar putea afla în curând sub presiuni puternice pentru a ajunge la un acord de pace cu Rusia, care poartă un război împotriva Ucrainei. În curând ne vom confrunta cu presiuni puternice pentru a ajunge la un acord cu Moscova. Dar la ce acord ar putea să fie de acord Europa? Cu siguranță nu este un acord care să poată să permită Rusiei să-și revină. Europa este mult mai puternică decât cred liderii ruși, Rusia este mult mai slabă decât cred mulți europeni. Potrivit lui, Ucraina merită și are nevoie de pace, dar ar trebui să fie pace în condiții echitabile, nu de capitulare, a subliniat Sikorski. Șeful Ministerului Polonez de Externe a menționat că nu ar trebui să impunem limite stricte de timp pentru sprijinul nostru pentru Ucraina, deoarece acest lucru ar încuraja Rusia să continue lupta. În schimb, ar trebui să facem tot posibilul pentru a îmbunătăți poziția Kievului în viitoarele negocieri, a mai spus acesta. Președintele ales al Statelor Unite ale Americii, Donald Trump, și-a repetat sugestiile că SUA ar trebui să preia Canada și Groenlanda, această declarație venind la câteva ore după ce premierul de lungă durată al Canadei, Justin Trudeau, și-a anunțat demisia. Trudeau a demisionat luni, invocând bătălii interne și un guvern neproductiv. Această țară merită o alegere reală, a spus fostul lider, punând capăt la aproape un deceniu de putere. Ca răspuns, Trump a postat pe platforma sa Truth Social că dacă Canada ar fuziona cu Statele Unite ale Americii, nu ar mai exista tarifele ar scădea mult și ar fi total protejate de amenințarea navelor rusești și chinezești care le înconjoară în mod constant. Trump a adăugat: Statele Unite nu mai pot suferi deficite comerciale masive și subvențiile de care Canada are nevoie pentru a rămâne pe linia de plutire. Justin Trudeau știa acest lucru și a demisionat, mai spune Trump. Nu este prima dată când Trump se gândește că Canada va deveni parte a SUA. În decembrie el a susținut că mulți canadieni doresc ca națiunile lor să fuzioneze. Cu toate acestea, un sondaj Ledger sugerează că numărul este de în jur 13%. Așadar, canadienii nu prea vor această unificare cu SUA. Ce o să facă Trump dacă nu o vor? O să-i forțeze militar, lucru pe care nu-l cred posibil, sau o să-i constrângă economic. În ceea ce privește Groenlanda, lucrurile sunt și mai neverosimile, pentru că Danemarca a ridicat avioanele de luptă și se pregătește să-și apere militar teritoriul dacă va fi nevoie. Vă mai amintiți când vă spuneam că îl consider pe nenea asta, pe Trump, mai periculos pentru lumea liberă decât pe Putin? Să nu fie așa. Ziua 1049 a războiului din Ucraina.
Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 7 ianuarie 2025, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la 800.010 militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1970 de militari, 10 tancuri, 25 de vehicule blindate de luptă, 45 de piese de artilerie, 2 lansatoare de rachete și 4 sisteme de apărare antiaeriană. Rusia a pierdut peste 800.000 de militari, peste 21.000 de piese de artilerie, peste 20.000 de blindate și aproape 10.000 de tancuri în Ucraina. A mai pierdut 1260 de lansatoare de rachete, peste 1000 de sisteme antiaeriene. Ucraina a mai distrus 331 de elicoptere rusești, 369 de avioane de luptă și 28 de vase de luptă rusești, plus un submarin, care este pe fundul Mării Negre astăzi, alături de celelalte 28 de vase care au fost promovate de către Putin la rangul de submarine. Au învins prin subversiune, cum se spune. Rusia a aruncat în luptă peste 3.000 de rachete de croazieră, aproape 22.000 de drone, peste 33.000 de vehicule militare pe care armata ucraineană le-a distrus. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Astăzi vorbim despre eroismul cu care Ucraina se apără de mai bine de 1000 de zile, mai precis de 1049 de zile împotriva agresiunii rusești. Tot ceea ce a făcut Ucraina în acest timp a fost un miracol, arătând lumii întregi că mărimea nu prea contează în comparație cu calitatea, cu curajul, cu determinarea. Armata ucraineană, prin sacrificiu și determinare, ne-a arătat tuturor că Imperiul Răului poate fi învins. Acum e rândul lui Trump să se țină măcar de una dintre promisiuni de prăbușirea prețului la petrol sub $40 pe baril, pentru că nu cred că va face pace în 24 de ore de la data de 20 ianuarie, când va fi investit în funcția de președinte. Potrivit serviciului de presă SSO, adică Serviciul Special de Operații Ucrainean, operatorii regimentului 8 al Forțelor de Operații Speciale ale Forțelor Armate Ucrainene au distrus 13 militari nord-coreeni în regiunea Kursk din Federația Rusă. Dar nu aceasta este știrea importantă. Știrea importantă se remarcă faptul că în timpul operațiunilor speciale soldații SSO au ucis 5 soldați nord-coreeni într-o luptă de infanterie și încă 8 cu ajutorul dronelor. Deci vedem că s-a transformat într-un război mai mult al dronelor în Kursk. Și, bineînțeles, aici ucrainenii au un avantaj semnificativ. După bătălie, operatorii SSO au inspectat trupurile soldaților nord-coreeni și documentele lor personale. Iată ce au găsit. Unul dintre ei avea o pușcă de asalt cu vizor de colimator, un post radio chino-rus Azar, deci China n-ajută deloc Rusia în război împotriva Ucrainei. No. Un detectorul de drone e mai mult ca sigur tot din China, precum și o carte de identitate care diferă de un act de identitate militar obișnuit. Elementele găsite ar putea indica faptul că el a aparținut corpului ofițerilor, spun forțele speciale. Printre altele, militarul nord-corean avea cu el o scrisoare de apel către Partidul Comunist condus de către Kim Jong-un. Probabil îi spunea acestuia că nord-coreenii mor pe capete în Ucraina și sunt trimiși, așa cum au fost și trimiși acești 13 nenorociți, drept carne de tun pentru a ocupa anumite poziții pe care rușii visează să le ocupe. Cam asta e, fraților, în Ucraina. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.